Orășeni, acolo un pic, la Negrești, e bine de mers și până sus unde se agață harta în cui, așa cum spuneam astăzi la prima grupă de vârstă. Bianca Solomon din Brașov studiază la Palatul Copiilor. Este o domnișoară care... Stai de ceva timp aici, nu? Ți-au plăcut colegii tăi? Cum ți s-au părut? Foarte mult. Foarte mult. Să știi că la fiecare festival de genul acesta ai câte ceva de învățat. Sunt și lucruri bune și lucruri mai puțin bune. Mai furi și tu de la alții și viceversa. Ai găsit ceva ce ți-ar plăcea? O vreo piesă, de exemplu, o următoare piesă pe care să o înveți? Ți s-a părut vreuna frumoasă? Ai stat în sală sau unde ai stat? Toate mi s-au părut frumoase. Da? Așa? Și tu ne-ai pregătit astăzi ce? O piesă? O piesă așa de linie? O piesă frumoasă, da? Da. Cum se numește ea? Speranța. Speranța, Bujor și Valeria Mișcuția, da? Și tu ai speranța că vei câștiga ceva astăzi, în această ediție aici. Da. Nu? Ce? Ce ți-ai propus? Care este targetul tău? Locul 1, locul 2, locul, eu știu, trofeu? Nu ți-ai? Locul 1. Locul 1, mi se pare normal. Haideți să o aplaudăm pentru locul 1, sau mă rog, care o fi el, Bianca Solomon din Brașov. Speranța!